Salutare tuturor! Pentru că în sfârșit a venit timpul să-mi iau și eu șurubelnița dinamometrică pentru asamblarea tablourilor electrice, am hotărât să mai înnoiesc și alte scule, așa că vă invit alături de mine în acest video să le despachetăm. În acest video ne vom uita la cleștele de tăiat cabluri de la Viha, dezizolatoarele de la Vacon și unul de la Parkside, de la Lidl, care le vom compara, testerul de la Unite, șurubelnița dinamometrică, vom despacheta coletul și buzunarele de centură pentru scule, la fel de la Lidl. Cleștele de tăiat cabluri de la Viha. Taie foarte ușor, dar trebuie să-l desfaci destul de tare în palmă. Acesta este un cablu 4x1,5 față de cleștele care le aveam eu pentru secțiuni mai mari. Asta trebuie să-l desfaci mult mai puțin în palmă. Principalul avantaj la acesta față de sficul simplu este că nu turtește cablu. Mai ales asta se simte la scurtat de pini. Când scurtezi pinul cu acesta, pinul rămâne fix la forma lui. În schimb, dacă îl scurtezi cu sficul, acesta se turtește. Cleștele lasă forma pinului neschimbată, tăind ca o farfecă. Dezizolatorul de la Vacon 400. Dezizolează cabluri scoțând mantaua sau firul separat până la 6 mm pătrați și mai are lama de tăiat cablu. Foarte util la curățitul cablurilor din doză. Curăță foarte ușor. Are și lama pentru tăieturi longitudinale. Se taie înspre lamă, deci cu lama înainte. Să vedem dacă îl va tăia. Da, s-a descurcat de minune. Să-l comparăm cu cel de la Parkside. Asta la fel are lama frontală. Nu a tăiat din prima. Curăță pentru cabluri separat. Dar are marcajul greșit. La 1,5 a tăiat jumătate din lițe. Deci 1,5 trebuie curățit cu 2 și este perfect. Adică 2,5. Are la fel lama de tăiat. Cu asta sigur nu vei tăia cabluri. Fire separat, da. Are la fel lama longitudinală și săgeata cu direcția de tragere. Nu a ajuns firele în interior.
Pentru prețul lui de 20 ceva de lei, eu zic că o să fie util. Cleștele de dezizolat automat de la Vacon, stripper number 5. Nu trebuie ajustat pentru diametru conductorului. Poți ajusta lungimea de curățire în caz că ai mai multe fire la fel. Are lama de tăiat, taie foarte ușor, inclusiv firul de 6 și îl curăță. Am mai avut câteva din astea. Pe toate le-am stricat curățând cablul de 10. Asta curăță în mod normal până la 6. Se rup lamele din față. Sau mai ales când e foarte frig și izolația e foarte tare. Recomand să o curățiți de 2 ori. Din 2 mișcări, mai bine spus. Odată crestați într-o poziție, apoi întoarceți la 90 de grade și mai crestați odată și curățiți de tot. Așa cablurile mari se curăță mult mai ușor. Deci se blochează. E foarte comod. Celelalte două au ținut destul de mult până n-au dat de cablu de 10. Testerul de la UNT este modelul UT18C. L-am luat în special pentru rotația fazelor. Este varianta cu butoanele pentru declanșarea diferențialelor. Să-i punem bateriile. Are garnitură la capacul de baterii, e IP65. Pe el scrie de la 12V. Arată polaritatea. Dacă e în polaritate inversă, se aprinde pe minus. Pe display arată tensiunea exactă. Are lanternă. Apăsând odată pe buton, ținând apăsat o secundă, se dezactivează sunetul. Să vedem și la tensiune. Și dacă țin apăsat o secundă, se dezactivează avertizarea sonoră de tensiune înaltă. Hold va fixa valoarea pe ecran și chiar dacă iau tensiunea, aceasta va rămâne. Util când măsori ceva în tablou în poziție incomodă, apeși Hold și apoi poți verifica valoarea. Cum spuneam, l-am luat în special pentru rotația fazelor, așa că într-o zi în atelier îl vom testa la 380 sau 400 mai bine zis. Acolo vom testa și butonul pentru oprirea diferențialului. Are capacul pentru electrozi. Cablul pare a fi siliconic. Vom vedea cum se comportă la frig. Și acum scula pentru care a început toată treaba. Avem și scula principală de la Viha, desfăcătorul. 2 pixuri de la Viha, astea vor merge în colecție. Și șurubelnița. Cei de la Sesto ne-au pus și catalogul. Mulțumim frumos! Este șurubelnița Torque Vario
S de la Viha. Este set cu 13 piese. Are biții varianta Slim. Și are biții SLPZ1 și SLPZ2 în set. Văd că mai are și o șurubelniță simplă, suport de biți. După cum spuneam, sunt 13 piese în set. Nu sunt 13 biți, dar sunt 13 piese în set. Certificatul de conformitate. Testul metrologic la momentul de strângere. Șurubelnița simplă, suport de biți. Șurubelnița dinamometrică și accesoriu pentru regularea cuplului. Aceasta merge de la 0,8 la 5 Nm. Se reglează introducând șurubelnița până în capăt și rotind, urmărind valoarea pe indicator. Gradația este din 0,2 în 0,2. Din câte știu de la cheile dinamometrice, acestea trebuie păstrate în reglajul cel mai mic a cuplului, aici fiind 0,8. Pentru a o folosi avem nevoie de suportul de biți, care se introduce până la fixarea cu click și apoi introducem bitul în suport. Este destul de grea. Să vedem, ori intră și biții simpli? Nu. Are hexagonul mai mic. Cei de la Viha izolați au 6. Deci nu merge cu biți simpli. Ăsta e bitul de la șurubelnița electrică, care o folosesc foarte des la asamblat tablouri. Mai întâi strâng cu asta, apoi cu cea manuală. E foarte utilă. E o chinezărie, cred. Am luat-o din Hornbach cu în jur de 100 de lei. Dar își face treaba bine de vreo 2 ani. O folosesc doar pentru a apropia contactele. Am pregătit un contactor pentru a încerca șurubelnița, contactorul de la Yeti. Pe el scrie că contacții de forță la 2,53 Nm, contacții de la bobină la 0,6 1,2. SLPZ2. Punem bitul în suport. Reglăm șurubelnița la 2,5. Deci aș spune că e chiar mai mult decât strângeam eu de mână înainte. Foarte faină trusa. E practic o gentuță. E un material cauciucat care pare să reziste foarte mult. Mai avem buzunarele de scule pentru centură de la Lidl. Asta e partea pentru ciocan. Foarte bine că e separată. De obicei vine împreună cu asta de bormașină sau una din ele. Pe asta o folosesc cel mai puțin.
Asta e jumătate pentru bormașină. Este foarte bine. Are și protecția. La fel are buzunare pentru burghie sau markere. La fel și aici mai are un buzunar micuț pentru biți. Foarte comodă. Am folosit-o deja la un proiect, foarte utilă la lucru pe scară. Și asta are două buzunare mai mari, unul mic și compartimente separate. Aici se pot pune sau biții sau banda izolieră sau pini. Foarte comodă, nu e prea mare. Limitatorul ăsta e perfect să nu se amestece toate sculele între ele. Încape perfect aici banda obo, banda perforată, rola. La lucru pe scară sau pe schelă foarte util, îți bagi banda, foarfecele, diblurile și spor la prins cabluri. Foarte mulțumit de ea. Asta a fost una și astea două s-au vândut în set. Au fost vreo 17 lei parcă. Foarte puțin pentru cât fac ele. Acestea au fost sculele din acest video. Voi lăsa link-urile în descriere la fiecare sculă de unde le-am cumpărat. Vă rog să lăsați părerile voastre în comentarii, un like dacă v-a plăcut și ne revedem la video următor.